Hola cules, eu sunt Cipi și sunt unul dintre adminii paginii de Facebook Barcelona România. Cred că în anul 2023 am devenit admin, iar de atunci am avut sute, poate chiar am ajuns la mii de postări, pentru că nu cred că a fost zi în care să nu pun acolo măcar una, două, trei postări. Au fost, bineînțeles, și zile foarte încărcate în care am pus 10-15 postări. Așa că probabil de acolo ați intrat, de pe pagina de Facebook sau poate pe Instagram, poate pe grupul de WhatsApp pe acest clip. Iar dacă da, vreau să vă mulțumesc pentru activitatea pe care o aveți acolo pe Facebook, pe Instagram, cu like-uri, ne susțineți cu comentarii. Ei bine, proiectul nostru se extinde, Barcelona România va fi și aici pe YouTube. Sincer, sunt foarte entuziasmat să vă prezint acest proiect. Este o chestie la care eu am visat de multă vreme. Poate că nu știam exact sub ce formă sau cum o să dăm drumul acestui proiect, însă cred eu că va ieși o chestie foarte mișto, dar pentru asta avem nevoie de susținerea voastră. Așa că încă din primul clip vreau să vă rog să apăsați pe butonul de subscribe, pentru că vor urma niște clipuri foarte mișto, clipuri, live-uri, o să vă explic imediat mai multe. Am rugat și pe ceilalți admini care au vrut, bineînțeles, să trimită un videoclip cu ei, în care să spună și ei de când sunt adminii paginii Barcelona România, ce i-a făcut sau cum au început să țină cu Barcelona. Așa că vreau să vă spun și eu chestia asta, apoi o să vă las clipurile cu ei în care spun și ei aceste lucruri și se prezintă și ei, pentru că vreau ca pe acest canal de YouTube să ne cunoașteți și bineînțeles să interacționăm cât mai mult cu voi. Dar despre toate aceste lucruri vom vorbi mai mult după ce îi veți asculta și pe ceilalți admin. Doar să vă mai spun și eu cum am început eu să țin cu Barcelona. Ei bine, eu am început să țin cu Barcelona datorită fratelui meu, el fiind mai mare cu 10 ani deja. Bineînțeles, când am început și eu un pic să înțeleg fotbalul, el deja avea ani de când se uita la fotbal, sute de meciuri pe care le vizionase. Da, el ținea cu Barcelona datorită lui Ronaldinho. Poate o să apară și el în vreun clip pe viitor și să vă povestească și el, dar eu așa ce știu, știu că datorită lui Ronaldinho. Ei bine, eu datorită fratelui meu. Și bineînțeles după, clar Messi a fost jucătorul care m-a făcut să mă îndrăgostesc cu adevărat de Barcelona. Deci povestea mea e destul de simplă. Chiar sunt foarte curios să auzim și pe ceilalți admini ai paginii Barcelona România, să vedem pe ei ce lucru, ce jucător, ce persoană i-a făcut să țină cu Barcelona. Și vă invit și pe voi, pentru că v-am spus, vreau ca pe acest canal de YouTube să interacționăm și cu voi, urmăritorii noștri. Așa că lăsați și voi în comentarii ce lucru, ce persoană, v-am spus, da? Ce jucător v-a făcut și pe voi să țineți cu Barcelona. Pentru că toți iubim culorile astea, toți iubim sigla asta, dar e foarte interesant să vedem fiecare cum a început să țină cu Barcelona. Așa că hai să urmărim pe ceilalți admini ce au și ei de spus acolo, după care voi reveni eu să vă prezint ce vrem să facem pe acest canal de YouTube. Salutare și bine ați venit pe noul nostru canal de YouTube. Sunt Alin, așa cum mă cunoașteți și pe postările de pe pagină. Am făcut pagina în 2014 alături de Lujan, pentru cine îți mai ține minte, cu scopul de a avea o comunitate unită a fanilor Barcelonei din România. Cu Barcelona țin de când eram copil, practic am crescut și am învățat fotbalul urmărind Barcelona. Cam din 2004-2005, pe când era Ronaldinho în echipă, am început să mă îndrăgostesc de magia arătată de club. Mă bucur de acest nou proiect și vă așteptăm cu un subscribe. Salutare tuturor, numele meu este Ionuț. Sunt admin al acestei pagini din aprilie 2026, anul acesta. Iar despre mine vă pot spune că sunt suporter Barcelona de mic copil. Am început să țin cu această echipă, din câte mi-aduc aminte, datorită faptului că aveau culorile asemănătoare cu ale stelei, eu în copilărie fiind suporter stelist. Am început pe parcurs să îndrăgesc din ce în ce mai mult această echipă și am început să vizionez foarte mult meciurile lor din momentul transferului lui Ronaldinho la noi. Și apoi, bineînțeles, nu ratam niciun meci al echipei de aur a Barcelonei. Din punctul meu de vedere a fost echipa de aur și cea mai bună echipă europeană din toate timpurile, aceea formată din Messi, Xavi, Iniesta, Puyol, Piqué și restul. Iar acum susținem echipa în continuare, echipa formată din mulți tineri,
cum ar fi Yamal, Cubarsí, Gavi, Pedri și sperăm ca anul acesta să ne aducă trofeul Champions League după o perioadă lungă de secetă. Vă salut și Visca el Barça! Bună culeri, numele meu este Nicolas sau Nic, am 23 de ani și sunt administrator în cadrul grupului Barcelona România începând cu anul 2026. De când mă cunosc am fost fan al acestei echipe, acest lucru fiind datorat nu doar mulțumită trofeelor, ci în primul rând filozofiei și a stilului de joc al acestei echipe. În ceea ce privește filozofia clubului, tot timpul am fost atras de Academia La Masia, de modul în care Barça tot timpul preferă să acorde încredere tinerilor și modul în care acest club îi face din niște copii superstaruri mondiale. Iar în ceea ce privește stilul de joc, tot timpul a fost un pasionat de fotbalul frumos, bazat pe posesie, joc combinativ, dinamism și verticalitate, lucruri pe care cred că Barça le are cumva în ADN-ul ei. Acestea fiind spuse, sunt foarte bucuros să încep acest proiect alături de colegii mei și sper ca pe viitor cu această ocazie să ne putem cunoaște mai bine prin canalul de YouTube al echipei Barcelona România. Salut, eu sunt Raul și sunt moderator și editor al paginii în 2019, iar în 2021 am devenit admin. Ce vă pot spune despre mine este că am început să urmăresc fotbalul de mic copil, dar în general mă uitam la fotbalul nostru din Liga României. Mai târziu am început să urmăresc și fotbalul din afară și am rămas plăcut surprins de fotbalul Barcelonei. Un fotbal inedit pentru mine, un joc de pase și un joc foarte ofensiv cu care nu eram obișnuit la vremea aceea. Nu văzusem așa ceva, mai ales în România, dar și la alte echipe din Premier League, din Bundesliga. De atunci am început să urmăresc echipa din ce în ce mai des și să-i susțin și acasă, la meciurile de acasă din Barcelona și chiar la meciurile de deplasare. Încerc să merg la câte multe meciuri pot și să-i susțin pe băieți. Visca Barça! Salutare tuturor și bine v-am regăsit. Spun bine v-am regăsit deoarece cel mai probabil majoritatea deja mă cunoașteți. Numele meu este Darius și sunt admin pe pagina Barcelona România de aproximativ 3 ani. După cum bine vedeți, din păcate nu sunt în acest moment acasă, așa că nu o să mă lungesc foarte mult cu prezentările, însă promit că rămân dator cu mai multe prezentări în care o să vă povestesc cum am devenit fan Barcelona, când am devenit fan Barcelona, într-un videoclip ulterior. Până atunci ne revedem într-o viitoare postare de-a mea și nu uitați să dați like și să vă abonați la noul nostru canal de YouTube. I-ați auzit acolo pe fiecare cu povești foarte interesante, așa că acum vreau să vă expun un pic mai mult, așa mai în detaliu, cât îmi aduc și eu aminte, pentru că vreau să spun niciodată nu am scripturi, nu îmi fac idei prea multe de dinainte, vorbesc liber și da, chiar dacă poate mai ratez anumite chestii, așa îmi place mie mai mult să vorbesc, să zic ce-mi vine acolo pe moment. Ei bine, plănuim să postăm în fiecare săptămână cel puțin câte un clip. Dacă va fi susținere, poate 2 clipuri. Ideea mea a plecat de la a face după fiecare meci al Barcelonei, da, sau la început probabil un clip pe săptămână în care cuprindem o analiză atât a meciului de La Liga care s-a jucat în weekend cumva, cât și a meciului de Champions League care s-a jucat marți sau miercuri, astfel că acest clip, această emisiune, pentru că vreau să fie ca un podcast, vreau să fie o chestie foarte mișto care sper să vă prindă și sper să vă placă, să fie joia postat acel videoclip în care v-am spus, vorbim despre meciul de La Liga, despre meciul de Champions League, plus vom avea joculețe, mă voi mai gândi și vă invit și pe voi să scrieți în comentarii ce idei aveți, pentru că chiar vreau să țin cont de părerea voastră, chiar sunt foarte curios să văd fiecare ce idei ne dă, pentru că putem aplica multe dintre lucrurile pe care voi le veți scrie acolo în comentarii, dar pentru început eu așa m-am gândit. Dacă va fi susținere, vom încerca să facem o emisiune lunea în care să acoperim analiza meciului de La Liga plus alte discuții. V-am spus, deci tot ce se întâmplă la Barcelona, tot ce vedeți acolo postat pe Facebook, toate subiectele acelea le vom aborda mai pe larg, mai în detaliu și în clipuri,
pentru că mie mi se pare mult mai tare. Adică ok, acolo pe Facebook vedeți niște texte scrise, dar nu ne puteți cunoaște pe noi, cei care postăm acele texte, sau alte persoane care poate sunt fani înfocați Barcelona și care nu au ocazia să își expună punctul de vedere, și chiar cred că ar putea fi o emisiune care să aibă succes, pentru că vreau să fie cât mai diversificată și vreau să vă implic și pe voi, v-am spus, urmăritorii noștri, dați acolo subscribe, pentru că vor urma giveaway-uri, vor urma clipuri în care vă includem și pe voi. Ideea mea e să fac câte un clip de acest gen, pentru că eu voi fi probabil gazda, da, la toate aceste clipuri, în care să invit câte un admin sau câte un YouTuber care ține cu Barcelona, câte un influencer, să îi spunem așa, da? Sau câte un abonat. Poate la fiecare clip, în fiecare săptămână, să fie tot o altă persoană. Bineînțeles că la un moment dat o să mai revenim iară cu același admin, sau logic, pentru că nu cred că postăm 100 clipuri într-un an și tot cu persoane diferite. Poate la un moment dat o să fie 2-3 invitați într-un clip, dar de început eu așa m-am gândit, să fie câte o persoană alături de mine și să analizăm meciul, fazele, să dăm note jucătorilor, să vorbim, bineînțeles, acum că e vară încă și mai e perioada de transferuri, despre transferuri și multe alte chestii de acest fel. Ei bine, un mic insight, că am terminat de filmat clipul și apoi mi-am adus aminte, pe lângă acest format plănuiesc să postez shorts-uri în care, clipuri scurte, da? Shorts-uri în care abordăm toate știrile astea de apar așa peste zi, adică ați înțeles, emisiunea asta va fi lunea și joia probabil. Și atunci, în restul zilelor, vor fi clipuri de astea scurte în care, nu știu, vorbim pe scurt așa despre fiecare subiect care apare acolo în presă. Și pe lângă asta, foarte, foarte important, live-uri cu reacții la meciuri. Acum, și chestia asta iară depinde de susținerea voastră, pentru că dacă voi vedea activitate și va fi susținere pe acele live-uri, cu siguranță voi continua să le fac și poate voi aduce chiar și invitați și pe acele live-uri, pentru că live-urile alea în mare parte o să fie, sau uite, acum mi-a venit ideea asta, pe live-urile alea în care mă uit la meciul Barcelonei și reacționez cumva pe live, pot intra și cu voi, cei care doriți, pe Discord și să fim pe Discord, să fim și live pe YouTube și să vorbim acolo, nu? În timpul meciului, să ne uităm la meci, urmărim meciul împreună. Uite, o nouă chestie care mi-a venit acum, care vă implică și pe voi și cred că ar fi foarte tare, nu? Să fim acolo, nu știu, 50-100 oameni pe Discord, să uităm la meci și să discutăm live în timpul meciului, să fim live și pe YouTube pentru cei care poate nu vor să intre pe Discord, dar vor să ne asculte acolo, să ne urmărească cu reacția la meci. Toate chestiile astea vor fi posibile. Și mare atenție, începem cu chestia asta, dar bine, fără persoane pe Discord, pentru că momentan nu am setup-ul necesar pentru chestia asta, însă din octombrie o să fie în regulă și o să putem face și acest gen de live-uri, dar mâine seară, cred că la ora 21, dar live-ul probabil o să fie programat, așa că aruncați un ochi chiar acum pe canal să vedeți când am programat, la ce oră am programat live-ul. Vom face reacție live la primul amical al Barcelonei care va fi transmis live, Barcelona-Birmingham. Vom reacționa la acest meci și poate, pentru cei care nu știți unde să urmăriți meciul, s-ar putea, uite, vă las link de la serverul de Discord unde vă invit să intrați și poate, adică încerc să fac chestia asta, să dau eu meciul Barcelona-Birmingham acolo pe Discord pentru cei care nu aveți membru la canalul de YouTube al Barcelonei. Așa că vă aștept acolo mâine seară pe live să ne uităm împreună la Barcelona-Birmingham și să vedem debutul lui Ademi și debutul multor altor tineri jucători care, ok, au jucat. Și bine, nu e debut oficial, dar înțelegeți voi ideea, au jucat cu băieții de la CA Europa sau cum îi cheamă. Știți, amicalul acela pe care l-a avut Barcelona acum câteva zile, a fost cu porțe închise, n-am văzut nimic. Trebuie să-i vedem live mâine seară, vom urmări meciul împreună. Vreau să vă spun și că din octombrie, probabil cam din octombrie începând, o să fie mult mai mișto și fundalul. Acum folosesc un green screen, acum vă dau și niște detalii așa extra care nu au neapărat legătură cu Barcelona, dar studioul din care voi face aceste emisiuni, să le spun așa, începând de prin luna septembrie-octombrie, va fi, zic eu, mai profi, așa, pentru că acum n-am mai avut răbdare. Chiar am vrut și pe vară, acum când încă sunt transferuri și multe chestii acest gen, să dau drumul la acest proiect, dar
Sunt sigur că din toamnă va fi și mai bun. Până atunci poate însă reușim să creștem și noi, să atragem susținere din partea voastră. Așa că dacă aveți idei, lăsați-le în comentarii. Dacă vreți să vedeți ce nebunie va fi pe canalul ăsta, pentru că eu așa visez să facem niște formate foarte mișto, niște emisiuni în care nu doar să vorbească doi oameni între ei, monoton, ci să fie, v-am spus, interactiv, cu joculețe, cu tot felul, toate cu tematică de Barcelona, da? Pentru că fotbalul unește, frate, și dacă toți ținem cu Barcelona, chiar dacă poate unul îl consideră pe Gavi un jucător foarte bun, altul îl consideră pe Gavi un jucător de Mallorca, că, na, sunt comentarii de genul. Eu poate nu sunt de acord cu părerea aceasta, că Gavi e un jucător de Mallorca, dar asta e tare, frate, că într-o emisiune de genul, da, putem dezbate, putem discuta, ne putem expune punctul de vedere fără să ne certăm, fără să fie tensiuni. Așa că aceasta este ideea mea de început. Asta am eu un plan să fac. Vreau să-mi spuneți, așa cum am zis și mai devreme, ce părere aveți, ce idei mai aveți și voi și cum v-ați gândi că v-am putea integra și pe voi urmăritorii. Poate că ar fi tare ca în fiecare clip să vorbim cu câte un urmăritor. Da, în fiecare clip unde eu mai sunt alături de un invitat, v-am spus, ori de un alt admin al paginii Barcelona România, ori de un influencer fan Barcelona, ori de, habar n-am, alți fan Barcelona, să vă includem și pe voi într-un apel pe Discord eventual și să vorbim acolo 10-15 minute și cu voi. Deci încă o dată acum cu liniuță vreau să vă prezint ideile pe care noi le avem pentru această emisiune, care vă dau acum în exclusivitate și numele se va numi Blaugrana Talk. Și sunt deschis să aud alte idei pe care să le aplicăm până începem emisiunea aceasta, pentru că asta o să fie o emisiune, un format de genul, un fel de podcast, totul despre Barcelona. E bine, prima liniuță, discuții cu diferiți admini sau influenceri care sunt fani Barcelona despre meciurile ce s-au jucat și despre meciurile care urmează, plus bineînțeles ce se mai ivește pe parcursul sezonului, o accidentare, Doamne ferește, un zvon de transfer, toate chestiile acestea care apar în presă, noi le vom dezbate. Liniuța numărul 2, joculețe cu tematică de Barcelona. Deci v-am spus, totul va fi Barcelona, adică joculețe, la ce mă refer? Toate formatele astea pe care le vedeți pe YouTube, da, de genul câți jucători poți numi în 60 de secunde de la Barcelona care au marcat peste 100 de goluri. Lucruri de acest fel. Și tot felul de alte joculeți, uite și la această categorie vă invit să scrieți în comentarii ce astfel de mini games de astea, nu știu cum să le numesc, le putem juca acolo în clipurile de genul. Apoi, note fiecărui jucător plus MVP-ul meciului să-l desemnăm acolo la fiecare meci în parte, pentru că v-am spus, această emisiune va veni după fiecare meci, cu o zi după meciul care se va juca va veni această emisiune acolo. Apoi, citim comentarii și le combatem dacă sunt acolo ceva lucruri cu care noi nu suntem de acord, le putem combate, putem avea discuții constructive, bineînțeles. Apoi o chestie în care voi aveți impact direct. Voi trebuie să dați comentarii, da, la fiecare clip din acea emisiune cu predicțiile pentru meciul care urmează și facem clasament până la finalul sezonului. O să am grijă să vedem cei care ghicesc exact acolo predicția meciului, dau scorul corect, să primească un anumit punctaj, iar la final de sezon să vedem cine a adunat cele mai multe puncte și poate vom da chiar și un premiu. Dar chestia asta cu premii, cu giveaway-uri depinde doar de susținerea voastră, așa că abonați-vă. Cam astea sunt ideile mele până acum, de asta spun, mai putem îmbunătăți. Emisiunea asta cred că o să aibă în jur de o oră, da, fiecare videoclip de genul acesta cam o oră sau habar n-am, nu știu cât ne întindem cu discuțiile, dar repet, e foarte, foarte important feedback-ul vostru, e foarte important să vedem cum va merge, pentru că cu siguranță e muncă multă de depus. Și pentru asta avem nevoie să vedem susținerea voastră. Dacă vă place această idee, nu uitați, dați un like acestui clip, dați un share unui prieten care e și el fan Barcelona, dar poate cu emisiunea asta se vor uita la noi și fanii altor echipe, pentru că vor fi lucruri atât de mișto încât va fi greu să ratezi astfel de videoclipuri, așa sper și cred eu. Și bineînțeles, abonați-vă, activați și clopoțelul și până data viitoare. V-am spus de 100 de ori în clipul ăsta, știu că m-am repetat, lăsați în comentarii
ce idei mai aveți voi, ce am mai putea adăuga ca să facem această emisiune și mai atractivă, ca să vă uitați la ea cu plăcere, frate. Nu știu, cum vă uitați la IM Sport dimineața, da? Pentru că sunt foarte multe persoane care se uită la IM Sport. Cum vă uitați la clipurile lui Andrei Niculescu, cum vă uitați la toate aceste emisiuni cu și despre fotbal, așa vreau să ajungeți să vă uitați și la videoclipurile pe care noi le vom posta pe acest canal de YouTube Barcelona România. Așa că pentru asta vreau să fie lucruri care să vă placă și care să vi se pară interesante, pentru că v-am spus, o discuție de asta monotonă între două persoane cu siguranță nu ar atrage interesul pe care eu vreau să-l văd acolo, pentru că eu mă voi implica 100% și vreau să iasă ceva cât mai mișto, care să vă placă și vouă, să-mi placă și mie și să fac aceste clipuri cu plăcere. Ok, vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați, ne vedem vineri seara cu live la Barcelona Birmingham, primul amical live al Barcelonei din acest presezon și primul meci în care putem vedea și noi pe copiii ăștia, pe Prima Tuncara, pe Hamza Abdelkarim, pe cine mai e? Nu știu, Alvaro Cortes, poate îl vedem, pe Xavi Espart, revenirea lui Hector Ford, debutul lui Karim Ademi, toate nebuniile astea, vineri, da, mâine seară, pe live. Nu știu la cât începem live-ul, dar probabil când vedeți voi acest clip, live-ul e și el programat acolo. Vă aștept, vom urmări meciul împreună, vom comenta meciul, așa că zi sau seară faină, depinde când v-ați uitat acest clip. Pa, pa!